Nu ignora niciodată avertismentul unui străin. Acest milionar aproape că și-a pierdut viața. Un om sărac aruncă apă pe mașina unui om bogat și începe să curețe parbrizul. Omul bogat spune furios: "Ce faci? Ești nebun? Cum îndrăznești să atingi mașina mea fără să întrebi? Aproape că ai ajuns sub mașina mea și mi-ai stricat și costumul." Omul sărac răspunde calm: "Te rog, lasă-mă să-ți curăț mașina. O voi face să strălucească ca nouă." Omul bogat spune: "Nu, oprește-te un minut." Apoi coboară din mașină și îi spune: "Este nepoliticos. Nu poți curăța forțat mașina cuiva. Ar trebui să cer permisiunea mai întâi. Acum dă-te la o parte. Sunt grăbit." Dar omul sărac spune: "Nu plec până nu termin de curățat mașina ta." Omul bogat oftează și spune: "Se pare că va trebui să te mut eu însumi. Te-am rugat frumos să te dai la o parte, dar nu ai ascultat." Înainte să poată face ceva, omul sărac îl oprește și spune: "Te rog, nu-ți voi face rău. Doar răspunde sincer la o întrebare. Crezi în Dumnezeu?" Omul bogat răspunde: "Da, cred. Dar de ce mă întrebi asta?" Omul sărac spune: "Am avut un vis. În visul meu, Dumnezeu mi-a spus că nu ar trebui să mergi la întâlnirea de astăzi." Omul bogat întreabă: "Dar de ce?" Omul sărac răspunde: "Pentru că oamenii de acolo vor să-ți facă rău. Te rog, nu te duce. Te implor." Omul bogat spune: "I-am promis prietenei mele că mă voi întâlni cu ea astăzi și nu pot să-mi încalc promisiunea. Cred în Dumnezeu și am încredere în planul lui, dar simt că mă minți. Te rog, dă-te la o parte." Omul sărac spune disperat: "Nu, te rog, nu te duce. Îți spun adevărul. Sunt oameni care așteaptă să-ți facă rău. Te rog, crede-mă." După ce se gândește un moment, omul bogat spune: "Bine, nu cred că minți. O să am încredere în tine, dar prietena mea va fi foarte supărată pentru că mi-anulez planurile în ultimul moment." El își sună prietena. De îndată ce ea răspunde, spune: "De ce nu ești aici încă?" Bărbatul bogat răspunde: "De fapt, de aceea te sun. S-a întâmplat ceva ce este complet în afara controlului meu. Nu ne putem întâlni astăzi." Femeia spune furioasă: "Despre ce vorbești? Am cheltuit atât de mulți bani pentru a rezerva o masă la restaurant, iar acum anulezi." Bărbatul răspunde: "Știu că nu a fost ușor să obții acea rezervare, dar te rog să înțelegi. Mă ocup de ceva important pe care nu-l pot ignora. Ne vom întâlni altă dată. Te rog, nu fi supărată." Femeia spune rece: "Bine, vom vorbi altă dată." Și închide. Bărbatul bogat se întoarce apoi către bărbatul sărac și spune: "Prietena mea este supărată pe mine acum, dar am simțit că ar trebui să am încredere în tine. Poate că nu a fost decizia corectă să merg acolo." Bărbatul sărac zâmbește și spune: "Tocmai ai luat cea mai bună decizie din viața ta. Crede-mă, nu meritai ce te aștepta. Ești un om bun și cinstit." După aceea, omul sărac termină de curățat mașina. Când termină, omul bogat îi dă o sumă mare de bani. Omul sărac este surprins și spune: "Și asta este mult mai mult decât am câștigat." Omul bogat zâmbește și răspunde: "Mi-ai salvat viața astăzi. Asta este cel puțin ce pot face." Omul sărac spune recunoscător: "Dumnezeu să te protejeze mereu." Bogatul îi mulțumește, iar omul sărac pleacă cu banii. Puțin mai târziu, iubita bogatului vorbește cu prietena ei la telefon. Ea spune: "Ok, prietenul meu a anulat planul de azi. Va trebui să încercăm altă zi. A avut noroc azi, dar data viitoare nu va avea. Când vine, nu-l vom lăsa să plece viu." Aflându-se în apropiere, omul sărac aude întreaga conversație. Șocat, își dă seama că visul său era adevărat și gândește: trebuie să salvez viața acelui om. Chiar atunci, prietena îl observă pe sărac și strigă furioasă: "La ce te holbezi? O să chem poliția și o să te arunc în închisoare."